Bine v-am găsit! Samsung Galaxy A70 a sosit în teste. Este un smartphone care mi-a tras foarte mult atenția datorită specificațiilor extrem de interesante și a prețului accesibil. Avem de face cu un smartphone care costă sub 2000 de lei în majoritatea magazinelor și care are senzor de amprente în ecran și un display cu diagonala de 6,7 inch. Așa că, cu siguranță, va găsi mulți cumpărători pe piața din România. Este un smartphone pe care îl voi testa foarte mult pe partea foto, deoarece are un sistem triple camera pe partea din spate și o cameră de selfie cu o rezoluție foarte bună. Haideți să vedem telefonul și ce se mai află în cutie. Iată device-ul și iată și setul de căști, precum și cabluul USB Type-C pentru conectarea încărcătorului la un calculator, încărcătorul și un act pentru compartimentul, pentru accesul la compartimentul cartelelor SIM și cardului microSD. Evident că avem și un manual cu instrucțiuni. Un ghid de pornire rapidă. Însă, cu siguranță că sunteți extrem de interesați de smartphone-ul propriu-zis, care arată foarte bine. Pe partea din față avem menționate câteva specificații importante: Infinity U Display, un screen fingerprint și super fast charging. Voi înlătura țipările de protecție și vom vedea telefonul imediat. Iată. Nu se simte foarte mare în mână, chiar dacă are o diagonală de 6,7 inch, asta deoarece are un ecran care acoperă aproape întreaga parte frontală și asta înseamnă că avem de-a face cu un ecran care are o diagonală la fel de mare, aproape cu a unei tablete de acum 4-5 ani. În partea de sus avem un mic notch care incorporează camera de 32 de megapixeli pentru selfie-uri, iar pe partea din spate avem cele 3 camere foto. Haideți să aruncăm o privire mai atentă asupra device-ului. Pentru început, iată o comparație rapidă între Samsung Galaxy A70 și Samsung Galaxy Note 9. Dimensiunile sunt aproape identice. Samsung Galaxy A70 este mai ușor, însă, și ceva mai subțire. Iată și comparația display-urilor. Samsung Galaxy Note 9 are o diagonală de 6,4 inch, iar Samsung Galaxy A70 are o diagonală mai generoasă de 6,7 inch. Evident, Samsung Galaxy Note 9 are în partea de sus mai mulți senzori, iar Samsung Galaxy A70 are camera pentru selfie și nu observăm alte elemente pe carcasă, iar bezelurile sunt mult mai mari în cazul lui Note 9. Evident, nu avem de face cu un ecran curbat pe părțile laterale în cazul lui A70, așa cum este pe Note 9. Concluzia acestei comparații este aceea că Samsung Galaxy A70 are un display cu diagonală mai mare decât cea lui Note 9 și bezeluri mult mai mici. Voi începe configurarea, vă voi arăta cât de repede se înregistrează amprenta pe cititorul inclus în ecran și apoi cât de repede este citită amprenta când vrem să deblocăm smartphone-ul. Mai întâi de toate voi înregistra amprenta. Se înregistrează destul de repede. Evident că poate fi adăugată și o altă amprentă. Acum se adaugă ultimele setări și smartphone-ul va fi gata de utilizare. Smartphone-ul a pornit. Acum ne putem bucura
de întreaga suprafață a ecranului în voie. Avem și aplicația Netflix preinstalată. Asta înseamnă că ne putem bucura fără probleme de filme și seriale pe display-ul de 6,7 inch al lui Samsung Galaxy A70. După cum bine puteți vedea pe partea din față, nu avem alte elemente vizibile în afară de display și cameră. Senzorul de amprentă este integrat în ecran. Haideți să vedem și cât de repede deblochează telefonul. Destul de rapid. Mai puțin de o secundă durează deblocarea. Aici se află senzorul, în partea de jos. Ați văzut și când am înregistrat amprenta. Este foarte important pentru securizarea datelor dintr-un smartphone. Iar așezarea acestuia este intuitivă în partea de jos. Este foarte simplu și funcționează de fiecare dată. Pe partea dreaptă avem butoanele Power și pentru mărire micșorare volum. În partea de jos se află portul USB Type-C, portul jack și difuzorul. Pe partea din spate avem cele 3 camere foto și brițuri. Pe partea stângă se află slotul pentru cele 2 caractere SIM și carduri microSD. Iată-le. Putem folosi un card microSD și 2 caractere SIM în același timp. Nu este nevoie să scoatem o caracteră SIM pentru a folosi carduri microSD, ceea ce este excelent. În curând voi reveni cu un review detaliat al acestui device. Până atunci vă invit să mă adresați întrebări despre Samsung Galaxy A70. Ce doriți să aflați despre acest device? Ce întrebări aveți despre acest smartphone cu 3 camere foto și cu senzor pentru amprente integrat într-un ecran de 6,7 inch? Aștept întrebările voastre și vă voi răspunde în cadrul review-ului.